Ați simțit vreodată cum în miez de noapte vă trezește un miros cunoscut, parfumul mamei care a plecat dintre noi acum 2 ani sau țigările tatălui care nu mai este? Ați visat vreodată pe cineva drag care v-a spus ceva foarte important și după câteva zile ați înțeles că acel vis v-a salvat viața? Mă numesc Părintele Ioan și slujesc Domnului de 23 de ani. În acest timp am fost martorul la peste 1200 de treceri dincolo. Am stat la căpătâiul muribunzilor, am citit rugăciuni pe patul de moarte, am mângâiat fruntea celor care își dădeau ultima suflare. Dar cel mai important, am ascultat mii de mărturisiri de la oameni care au simțit că cei dragi plecați încearcă să le transmită ceva. Am văzut oameni care au ignorat aceste semne și au suferit. Am văzut familii care s-au destrămat pentru că nu au înțeles ce li se întâmpla și am tăcut prea mult. Dar apoi mi-am dat seama, dacă știu cum să ajut și tac, devin părtaș la suferința lor. De aceea, astăzi vă voi spune totul despre cum sufletele celor plecați încearcă să comunice cu noi, ce semne ne trimit, cum să le recunoaștem și, cel mai important, ce să facem când le simțim. Ceea ce urmează să auziți poate schimba viața voastră și a familiei voastre. Permiteți-mi să încep cu o poveste care mi-a schimbat mie însuși înțelegerea acestui fenomen. Acum 7 ani, în luna noiembrie, a venit la mine o femeie pe nume Elena. Avea 42 de ani, lucra ca profesoară de matematică la școala din oraș și era o persoană extrem de rațională. Elena nu credea în semne, în vise premonitorii sau în contacte cu cei plecați. Până în momentul când mama ei a murit. Maria, mama Elenei, a plecat brusc într-o noapte de toamnă. Infarct. Avea 68 de ani și fusese întotdeauna o femeie puternică, sănătoasă. Nimeni nu se aștepta. Elena nu a apucat să-i spună multe lucruri. Nu a apucat să-i ceară iertare pentru cuvintele grele spuse cu o săptămână înainte, într-o ceartă stupidă despre niște bani. Așa se întâmplă adesea. Plecarea vine neașteptat și ne lasă cu cuvinte nespuse și regrete grele. După înmormântare, Elena a încercat să trăiască normal. Și-a continuat munca, s-a ocupat de familie, a încercat să nu se gândească. Dar la câteva săptămâni după moarte, au început lucruri ciudate. În fiecare noapte, exact la 3 dimineața, Elena se trezea. Fără motiv. Pur și simplu deschidea ochii și era complet trează. În casă era liniște, soțul dormea lângă ea, copiii în camerele lor. Dar ea simțea că ceva nu este în regulă. La început a crezut că este stresul. Apoi au început visele. În fiecare noapte își vedea mama. Maria nu spunea nimic, doar stătea în colțul camerei și se uita la ea. Expresia feței ei era tristă, îngrijorată. Elena se trezea în lacrimi și nu putea să adoarmă până dimineața. Timp de 3 săptămâni nu a dormit aproape deloc. A slăbit 8 kilograme, la serviciu colegii au început să întrebe ce îi se întâmplă. Soțul ei sugera să meargă la un psiholog, dar apoi s-a întâmplat ceva ce a făcut-o să vină la mine. Într-o noapte, Elena s-a trezit din nou la ora 3 și a simțit un miros puternic de trandafiri. Mama ei adora trandafirii, întotdeauna avea un parfum cu acest miros. Dar în casă nu erau flori, nimeni din familie nu folosea astfel de parfumuri. Elena s-a ridicat din pat și a mers prin casă. În sufragerie, pe masă, unde seara nu era nimic, stătea o fotografie veche a mamei ei. O fotografie pe care Elena nu o mai văzuse de ani de zile, care era undeva în podval, într-o cutie cu lucruri vechi. A doua zi dimineața, când a întrebat-o pe sora ei dacă a fost în vizită, sora a spus că nu. Când i-a arătat fotografia, sora a devenit palidă. Pentru că în acea fotografie din anul 93, mama lor stătea în fața aceleiași case unde acum locuia Elena. Casa pe care o cumpărase cu 1 an înainte de moartea mamei. Casa despre care mama îi spusese: "Nu cumpăra această casă, Elena, ceva nu este bine cu ea." Dar Elena nu ascultase, pentru că era rațională, pentru că era un preț bun, pentru că nu credea în presimțiri.
Și atunci Elena și-a amintit. Cu o lună înainte de moarte, mama ei îi spusese din nou despre casă. Vinde-o, fiica mea, te rog. Iar Elena i-a răspuns aspru. Mamă, nu începe din nou cu superstițiile tale. Sunt om adult, știu ce fac. Aceea a fost ultima lor conversație serioasă. O săptămână mai târziu au avut cearta despre bani. Și apoi mama a murit. Când Elena a venit la mine, tremura. Mi-a povestit totul și m-a întrebat. Părintele Ioan, este mama mea? Încearcă să-mi spună ceva. Am privit-o lung și i-am răspuns ceea ce știam din experiența mea. Da, fiica mea, mama ta încearcă să te protejeze, dar nu din răutate sau pentru a te înspăimânta, din dragoste, pentru că dragostea de mamă nu se termină odată cu moartea trupului. Am făcut o slujbă de pomenire, am citit rugăciuni speciale și i-am spus Elenei să verifice casa, fundația, conductele, instalația electrică, să cheme specialiști. Elena a făcut exact așa. Și specialiștii au descoperit că instalația electrică în pod era făcută complet greșit, cu fire vechi care puteau provoca un incendiu în orice moment. Încă o lună, poate 2, și casa ar fi putut arde. Cu Elena și familia ei înăuntru. Mama Mariei știa. Cumva, din dincolo, i-a văzuse pericolul și a încercat cu disperare să o avertizeze pe fiica ei. Visele, treziri în noapte, mirosul de trandafiri, fotografia, toate erau încercări disperate de a transmite un mesaj simplu. Fiica mea, ești în pericol. După ce instalația a fost înlocuită, visele s-au oprit. Elena a dormit în sfârșit liniștită, dar a venit la mine din nou cu lacrimi în ochi și mi-a spus: Părintele Ioan, cum pot să-i mulțumesc mamei? Cum pot să-i cer iertare? Și i-am arătat. I-am arătat cum să se roage, cum să aprindă o lumânare, cum să vorbească cu mama ei în rugăciune, pentru că legătura dintre mamă și fiică nu se rupe niciodată, nici măcar prin moarte. Apropo, dacă vreți să aflați mai multe astfel de povești și să primiți sfaturi spirituale în fiecare zi, abonați-vă la canalul meu de Telegram. Linkul îl găsiți în descrierea acestui video. Acolo împărtășesc cazuri pe care nu le pot spune aici, răspund la întrebări personale și trimit rugăciuni care vă pot ajuta atunci când simțiți că cineva drag încearcă să vă contacteze din dincolo. Este complet gratuit și vă va întări credința. Vă aștept acolo. Acum, după ce ați auzit povestea Elenei, vreau să vă vorbesc despre ceva foarte important. Despre cum să recunoașteți când un suflet vă contactează cu adevărat și când este doar imaginația voastră sau oboseala. În cei 23 de ani de slujire, am colectat o înțelegere clară despre cum sufletele celor plecați încearcă să comunice cu noi. Nu sunt povești din cărți sau filme, sunt experiențe reale ale oamenilor reali care au venit la mine cu lacrimi, cu frică, cu speranță. Și vreau să vă spun, aceste semne există. Sunt reale. Dar trebuie să știți cum să le deosebiți de coincidențe obișnuite sau de stările noastre psihologice. Primul și cel mai frecvent semn sunt visele. Dar nu orice vis. Când cineva drag ne apare în vis și comportamentul lor este ciudat, tac, ne privesc insistent, încearcă să ne arate ceva sau să ne ducă undeva, acesta poate fi un semn. Visele obișnuite despre cei plecați sunt diferite. În visele obișnuite îi vedem cum erau în viață, vorbim cu ei normal, ne comportăm normal. Dar când un suflet încearcă cu adevărat să contacteze, visul are o calitate specială. Este mai intens, mai clar, mai memorabil. Vă treziți și nu puteți uita niciun detaliu? Vă treziți cu senzația că nu a fost un vis, ci o întâlnire reală. Al doilea semn sunt mirosurile. Parfumul mamei, țigările tatălui, mirosul de patiserie al bunicii. Mirosuri care apar fără sursă fizică. Voi, cei care ați pierdut pe cineva drag, știți despre ce vorbesc. Este acel moment când mergi prin casă și brusc simți exact parfumul ei. Te uiți în jur, nu este nimeni. Verifici, nu este nicio sursă. Dar mirosul este atât de clar, atât de real, încât inima începe să bată mai repede.
Al treilea semn sunt obiectele care apar sau dispar. O fotografie care apare unde nu ar trebui să fie. O bijuterie a bunicii care era pierdută de ani de zile și brusc apare pe masă. Cartea preferată a tatălui care cade de pe raft exact când te gândești la el. Am auzit sute de astfel de povești și de fiecare dată oamenii spun același lucru. Părintele Ioan, știu că sună nebunesc, dar jur că acel obiect nu era acolo aseară. Al patrulea semn sunt fenomenele electrice. Becuri care clipesc, televizoare care se pornesc singure, telefoane care sună fără apelant. Știința modernă va spune că sunt probleme tehnice și de cele mai multe ori așa este. Dar când aceste lucruri se întâmplă în momente semnificative, în ziua morții celui plecat, în timpul rugăciunii pentru el, în momentele când vorbim despre el, atunci poate fi mai mult decât o coincidență. Al cincilea semn, și poate cel mai important, este senzația prezenței. Știți acea senzație când sunteți singuri în cameră, dar simțiți că cineva este lângă voi? Când părul de pe ceafă vi se ridică? Când brusc devine mai cald sau mai frig în cameră? Când aerul pare să devină mai dens? Mulți oameni își aleg să ignore această senzație. Le este frică. Dar eu vă spun, nu trebuie să vă fie frică, pentru că cei care ne-au iubit în viață nu devin răi după moarte. Dragostea rămâne dragoste. Dar aici vreau să vă spun ceva foarte important. Nu toate aceste semne sunt de la sufletele celor dragi. Uneori oboseala, stresul, doliul pot crea iluzia acestor semne. De aceea este important să nu vă grăbiți cu concluziile. Observați, notați. Dacă semnele se repetă, dacă au un model, dacă apar în momente semnificative, atunci merită să ascultați. Și mai este un lucru. Există și alte entități în lumea spirituală. Nu toate sunt binevoitoare. De aceea când simțiți aceste semne, întotdeauna rugați-vă. Întotdeauna cereți protecția lui Dumnezeu. Spuneți, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul, protejează-mă de tot răul. Această rugăciune simplă este cel mai puternic scut spiritual. În următorii 23 de ani am văzut peste 300 de cazuri când oamenii au ignorat aceste semne. 300 de familii care au suferit pentru că nu au ascultat avertismentele din dincolo. Și am văzut și 200 de cazuri când oamenii au ascultat și au fost salvați. De la accidente, de la boli, de la decizii greșite care le-ar fi distrus viața. Ceea ce voi spune mai departe poate părea de necrezut pentru unii dintre voi. Dar vă jur pe Sfânta Evanghelie, fiecare cuvânt este adevărat. Fiecare poveste este reală. Fiecare nume, deși l-am schimbat pentru a proteja intimitatea oamenilor, aparține unei persoane reale care a trăit prin aceste experiențe. Permiteți-mi să vă povestesc despre Andrei. Andrei avea 37 de ani când tatăl său Gheorghe a murit. Cancer pulmonar, stadiul 4. Gheorghe fusese mecanic toată viața, un om simplu, muncitor, care nu vorbea mult, dar iubea profund. Relația dintre Andrei și tatăl său fusese complicată. Andrei devenise om de afaceri, făcuse bani buni din construcții. Tatăl său nu înțelegea lumea asta nouă, afacerile, contractele, profiturile. Îi spusese de multe ori, fiule, banii ăștia se fac prea ușor, ceva nu este curat aici. Dar Andrei râsese. Tată, tu nu înțelegi economia modernă, totul este legal. După moartea tatălui, Andrei a continuat cu afacerile. Într-adevăr, totul părea legal. Dar era un partener de afaceri, Victor, care propusese un proiect mare, un complex rezidențial, investiție mare, profit uriaș promis. Andrei trebuia să semneze contractul și să investească toate economiile sale, 200.000 de euro. Victor îl grăbea. Andrei, dacă nu semnezi până vineri, găsesc alt investitor. Era marți seara. În acea noapte, Andrei a visat-o pe tatăl său. Un vis atât de real încât și-l amintește perfect până astăzi, când îmi povestește.
În vis, tatăl său stătea în garajul lor vechi, unde Andrei petrecuse copilăria, urmărindu-l cum repara mașini. Gheorghe îl privea serios și spunea un singur cuvânt, repetat: nu, nu, nu. Apoi își arăta mâinile. Erau pline de noroi negru, unsuros, și spunea: murdărie, fiule, murdărie. Andrei s-a trezit în sudoare. L-a deranjat visul, dar și-a spus că este doar stresul. Victor îl suna de 3 ori pe zi. Ai gândit? Timpul curge. Miercuri seara, în timp ce studia contractul din nou, în birou, becul de pe masă a explodat. Literar a explodat, aruncând sticlă peste tot. Andrei s-a tăiat la mână. Nu grav, dar sângera. În timp ce își curăța mâna, s-a uitat la becul spart și și-a amintit de mâinile tatălui său din vis, pline de murdărie neagră. Joi dimineața, când s-a dus la mașină, pe parbriz era o hârtie. O reclamă veche a garajului unde lucrase tatăl său. Garajul fusese demolat acum 5 ani. De unde venea acea reclamă? Cine o pusese acolo? Andrei a întrebat vecinii. Nimeni nu văzuse pe cineva la mașina lui. Joi seara, Victor l-a invitat la cină. Hai să sărbătorim! Mâine semnăm! Andrei era încă nedumerit de toate coincidențele, dar banii păreau buni, proiectul părea solid. Doar că în drum spre restaurant, mașina lui Andrei s-a oprit. Pur și simplu s-a oprit în mijlocul străzii. Mecanicul chemat a spus: este ciudat, domnule, filtrul de combustibil este complet blocat, dar este nou, l-ați schimbat luna trecută. Andrei a ajuns la restaurant cu o oră întârziere. La cină, Victor era nervos, grăbit, și a făcut o greșeală. A pomenit un nume, Sergiu, un om de afaceri din oraș despre care se vorbeau lucruri urâte, legături cu spălarea banilor. Andrei a întrebat: Victor, de ce îl menționezi pe Sergiu? Victor a deviat repede. Nimic, un fost partener. Dar Andrei a văzut panica în ochii lui. În acea noapte, Andrei nu a putut dormi. Stătea în bucătărie la 3 dimineața, bând ceai. Și brusc a simțit un miros puternic de motorină și ulei de motor. Exact ca în garajul tatălui său. Și-a amintit cum, copil fiind, a ajutat tatăl să repare mașini. Cum tatăl îi spusese mereu: Andrei, în viață ca și la mașini, dacă ceva sună ciudat, probabil că este stricat. Nu ignora semnele. Dimineața, vineri, în loc să meargă la semnarea contractului, Andrei a mers la un prieten investigator particular. I-a cerut să verifice pe Victor și proiectul. Rapid, te rog, am nevoie de informații până seara. Investigatorul a lucrat toată ziua. La 6 seara, când Andrei trebuia să fie la notar pentru semnare, investigatorul l-a sunat. Andrei nu semna nimic. Victor lucrează pentru Sergiu. Proiectul este o schemă de spălare a banilor. În 6 luni, toți investitorii vor fi arestați. Am documente. Andrei a simțit cum picioarele îi se moaie. 200.000 de euro. Toată averea lui. Dar mai mult decât asta, închisoarea, ruinarea completă. A sunat pe Victor. Nu mai semnez. Victor a explodat. Ești nebun? Am oameni care așteaptă banii ăștia. Tonul lui a confirmat tot. Andrei a închis telefonul. 3 luni mai târziu, Victor, Sergiu și alți 7 oameni au fost arestați, exact cum avertizase investigatorul. Andrei ar fi fost printre ei. Când a venit la mine, Andrei tremura. Părintele Ioan, tatăl meu m-a salvat, din dincolo. Mi-a trimis semne pe care le-am ignorat aproape complet. Dar ultimul semn, mirosul din bucătărie, m-a trezit. Am înțeles și am ascultat. Am făcut slujbă de pomenire pentru Gheorghe, am aprins lumânări și i-am spus lui Andrei: tatăl tău te-a iubit în viață și te iubește și acum. Dragostea nu moare. Și aceltea de dată când simți că ceva nu este în regulă, când visezi semne ciudate, când coincidențele par prea multe, ascultă, pentru că poate cineva care te iubește încearcă să te protejeze. Andrei vine la biserică în fiecare duminică acum și de fiecare dată aprinde o lumânare pentru tatăl său. Îi mulțumește. În șoaptă, cu lacrimi în ochi, spune: mulțumesc, tată.
m-ai salvat. Vedeți, dragi ascultători, povestea lui Andrei nu este unică, este una dintre sute. Sufletele celor plecați pot vedea lucruri pe care noi, prinși în trupurile noastre fizice, nu le putem vedea. Ei văd pericolele, văd intențiile ascunse ale oamenilor, văd viitorul care se desfășoară pe căi pe care noi încă le putem schimba. În tradițiunea ortodoxă, primele 40 de zile după moarte sunt o perioadă specială. Sufletul încă nu a ajuns la judecata finală. Încă se află într-o stare de tranziție. Și în această stare, legătura cu cei dragi de pe pământ este mai puternică. De aceea atât de multe semne apar exact în această perioadă. Visele intense, senzațiile de prezență, obiectele care se mișcă, toate sunt mai frecvente în primele 40 de zile. Dar asta nu înseamnă că după 40 de zile legătura dispare complet. Nu. Dragostea este eternă. Și prin rugăciune, prin pomenire, prin iubirea noastră continuă, legătura rămâne. Poate nu la fel de intensă, poate nu la fel de frecventă, dar rămâne. Am văzut cazuri când semne au venit după ani de zile, în momente când persoana avea cu adevărat nevoie de îndrumare. Biserica ortodoxă ne învață să ne rugăm pentru cei plecați, nu pentru că ei ar avea nevoie de rugăciunile noastre pentru a ajunge la Dumnezeu, Dumnezeu îi iubește oricum, ci pentru că rugăciunea menține legătura, îi arată sufletului că nu este uitat, că încă este iubit, că viața lui a avut sens și continuă să aibă sens prin amintirea și dragostea noastră. Dar aici trebuie să fac o pauză importantă și să vă spun ceva esențial. Tot ce împărtășesc cu voi astăzi este din experiența mea spirituală și din tradiția ortodoxă. Acestea sunt povești despre credință, despre dragoste, despre legătura spirituală între suflete. Nu sunt sfaturi medicale, nu sunt tratamente psihologice. Dacă aveți probleme grave de sănătate, fizice sau mentale, vă rog să mergeți la medici. Dacă suferiți de depresie severă după pierderea cuiva drag, dacă aveți gânduri de autodistrugere, dacă halucinațiile vă afectează viața de zi cu zi, aveți nevoie de ajutor profesional. Psihologi, psihiatri, consilieri de doliu, acești oameni sunt darul lui Dumnezeu pentru vindecare. Biserica este o cale de credință. Medicina este o cale de vindecare a trupului. Psihologia este o cale de vindecare a minții. Toate lucrează împreună. Dumnezeu ne-a dat și credința și știința. Nu trebuie să alegem între ele. Trebuie să le folosim pe amândouă. Când vine la mine cineva care are viziuni intense, care aude voci, care nu poate funcționa normal, primul lucru pe care îl fac este să-l întreb: ai fost la doctor? Dacă răspunsul este nu, îl trimit la doctor. Pentru că responsabilitatea mea ca preot este să ajut sufletul, dar și să protejez persoana. Iar uneori protecția înseamnă să recunosc când problema necesită mai mult decât rugăciune. Deci vă rog, dragi ascultători, fiți înțelepți. Rugăciunea și credința sunt puternice, dar Dumnezeu ne-a dat și rațiunea. Folosiți-o. Dacă simțiți că ceva nu este normal în experiențele voastre spirituale, vorbiți cu un preot de încredere, vorbiți cu un medic, găsiți echilibrul. Și acum, după ce am clarificat acest lucru important, permiteți-mi să continu cu următoarea poveste. O poveste despre o mamă care a primit cel mai incredibil avertisment de dincolo. Maria avea 50 și 1 de ani când fiica ei, Ana, în vârstă de 28 de ani, a murit într-un accident de mașină. A fost îngrozitor, rapid, neașteptat. Într-o clipă, Maria avea o fiică frumoasă, plină de viață, cu planuri de căsătorie. În clipa următoare, avea un coșciug. Doliul Mariei a fost devastator. Nu mânca, nu dormea. Stătea în camera Anei ore întregi, ținând hainele ei, plângând până când nu mai avea lacrimi. Soțul ei, Ion, era îngrijorat. Maria, te rog, trebuie să continui să trăiești. Ana ar vrea asta. Dar Maria nu putea. Pentru ea, viața se terminase odată cu viața Anei. 3 săptămâni după înmormântare, Maria a început să vadă pe Ana în vise.
dar nu vise normale. Vise în care Ana era agitată, îngrijorată. Încerca să spună ceva, dar Maria nu putea auzi. Era ca și cum ar fi fost un perete de sticlă între ele. Ana vorbea, gesticulă, arăta spre ceva, dar niciun sunet nu ieșea. Maria s-a trezit din aceste vise confuză și mai tristă. De ce nu pot să aud ce vrea să-mi spună? Apoi, într-o noapte, visul s-a schimbat. Ana a apărut, dar de data aceasta era foarte clară. Purta rochia albă preferată și spunea un singur cuvânt, repetat. Sora, sora, sora. Maria s-a trezit cu inima bătând puternic. Sora? Ana nu avea soră. Maria avea doar pe Ana. Dar apoi și-a amintit. Maria avea o soră, Elena. Dar nu vorbiseră de 15 ani. Un conflict vechi, stupid despre moștenirea părinților. Mândrie și rănire care construiseră un zid între două surori care odinioară fuseseră cele mai bune prietene. Dar de ce Ana ar vorbi despre Elena? Maria a încercat să uite visul, dar în fiecare noapte același lucru. Ana apărea și spunea, Sora, mergi la sora. După o săptămână de astfel de vise, Maria era epuizată. A venit la mine. Părintele Ioan, fiica mea nu îmi dă pace. Tot timpul vorbește despre sora mea. Dar eu și Elena nu ne mai vorbim de ani de zile. I-am spus, Maria, poate că Ana încearcă să-ți spună ceva important. Poate că este timpul să te împaci cu sora ta. Viața este scurtă. Ai pierdut deja o persoană dragă. Vrei să pierzi și pe următoarea? Maria a plâns. Dar este atât de greu. Ne-am rănit reciproc atât de mult. I-am dat un sfat simplu. Ia telefonul, sună-o, spune doar, Elena, sunt Maria. Îmi pare rău. 3 cuvinte. Vei vedea ce se întâmplă. Maria a stat în biserica mea o oră rugându-se. Apoi a luat telefonul și a format numărul. Elena a răspuns după al 3-lea semnal. Alo? Vocea ei era precaută. Elena, sunt Maria. Tăcere. Îmi pare rău. Și apoi, de cealaltă parte a liniei, plâns. Maria, și mie îmi pare rău. Am vrut să te sun după ce am auzit despre Ana, dar mi-a fost teamă. Mi-a fost atât de teamă că mă vei urâ. S-au întâlnit a doua zi. Pentru prima dată în 15 ani. S-au îmbrățișat și au plâns împreună. Au vorbit ore întregi. Au împărțit durerea. Iar Maria a simțit pentru prima dată de la moartea Anei că poate respira din nou. Dar povestea nu se termină aici. 3 zile după împăcare, Elena a mers la medic pentru un control de rutină. Medicul a găsit ceva suspect, o mică umflătură la sân. Biopsie urgentă. Rezultatul cancer stadiu 1. Foarte timpuriu, tratat complet. Medicul i-a spus, Doamna Elena, ați avut noroc. Încă câteva luni și ar fi fost mult mai grav. Când Maria a auzit, a înțeles. Ana știa. Cumva din dincolo, fiica ei văzuse că mătușa ei era bolnavă. Și în loc să își petreacă timpul după moarte în pace, Ana se chinuise să transmită un mesaj. Mamă, mergi la sora ta. Ea are nevoie de tine și tu ai nevoie de ea și trebuie să o ajuți. Maria a venit la mine cu lacrimi de recunoștință. Părintele Ioan, Ana mi-a salvat sora. Chiar și din cer, fiica mea încă îngrija de familia ei. Am făcut o slujbă specială de mulțumire. Am aprins lumânări și i-am spus Mariei, dragostea Anei pentru tine și pentru familia ei nu s-a terminat cu moartea. Ea încă vă iubește, încă vă protejează. Acesta este darul ei pentru tine, nu doar salvarea Elenei, ci și salvarea ta. Pentru că înainte de împăcare, tu erai moartă pe dinăuntru, acum ești vie din nou. Astăzi, Maria și Elena sunt de nedespărțit. Elena s-a vindecat complet și amândouă vorbesc despre Ana cu zâmbete printre lacrimi. Fetița noastră înger, spun ele, ne veghează de sus. Povestea Mariei și Anei ne arată ceva profund important. Sufletele celor plecați nu încearcă să ne contacteze doar pentru a spune sunt bine sau vă iubesc, deși și acestea sunt mesaje valoroase. Uneori ei văd lucruri pe care noi nu le vedem, pericole, boli, probleme care vin
și din dragoste încearcă să ne avertizeze. În experiența mea am identificat câteva categorii de mesaje pe care sufletele încearcă să ni le transmită. Primul tip, avertizări despre pericole fizice. Ca în cazul Elenei cu instalația electrică sau al lui Andrei cu contractul fraudulos. Sunt cele mai urgente și adesea cele mai insistente. Visele se repetă noapte după noapte. Semnele se înmulțesc, pentru că pericolul este iminent. Al doilea tip, îndemnuri la împăcare. Ca în cazul Mariei și surorii ei. Sufletele care au trecut dincolo văd clar ce este cu adevărat important în viață. Și cei mai des, ce este important este dragostea, familia, legăturile. Conflictele, mândria, ura, toate par atât de mici și lipsite de sens din perspectiva eternității. De aceea, atât de multe mesaje din dincolo sunt despre iartă, împăcă-te, iubește. Al treilea tip, ghidare pentru decizii importante. Am văzut cazuri când cineva trebuia să ia o decizie majoră, căsătorie, schimbare de carieră, mutare în alt oraș, și persoana plecată a trimis semne clare. Uneori semnele spuneau da, mergi înainte, alteori spuneau nu, este greșit. Dar întotdeauna, când persoana a ascultat, rezultatul a fost bun. Al patrulea tip, mângâiere și asigurare. Nu toate mesajele sunt despre avertizări sau ghidare. Multe sunt pur și simplu despre sunt bine, nu plânge pentru mine, mă vei vedea din nou. Aceste mesaje vin adesea când doliul persoanei este atât de profund încât îi afectează sănătatea sau viața. Cel plecat vrea să spună, te iubesc, dar trebuie să continui să trăiești. Al cincilea tip, cereri de rugăciune. Acesta este un tip special. Uneori, sufletul cere pur și simplu să fie pomenit, să fie rugat pentru el. În tradițiunea ortodoxă, credem că rugăciunile noastre ajută sufletele în călătoria lor spre Dumnezeu. Când cineva apare în vis și spune, roagă-te pentru mine, sau când simțim brusc, fără motiv, un impuls puternic să aprindem o lumânare pentru cineva, acesta poate fi un astfel de mesaj. Dar cum deosebiți un mesaj real de propria voastră imaginație? Aceasta este întrebarea pe care o primesc cel mai des. Și răspunsul nu este simplu pentru că granița poate fi neclară. Dar există câteva indicii. Indiciu 1. Intensitatea. Mesajele reale sunt intense. Visul nu seamănă cu un vis obișnuit. Este mai clar, mai viu, mai memorabil. Vă treziți și știți că a fost ceva special. Indiciu 2. Repetiția. Un vis poate fi coincidență, dar același vis de 5 nopți la rând? Aceeași senzație de prezență în fiecare dimineață? Același miros la aceeași oră? Repetarea sugerează că nu este aleatoriu. Indiciu 3. Detalii specifice. Mesajele reale conțin adesea detalii pe care nu le-ați putea inventa. Un loc pe care nu-l cunoașteți, dar se dovedește a fi real. Un nume pe care nu l-ați auzit, dar se dovedește relevant. O informație pe care nu o aveați. Indiciu 4. Impactul emoțional. După un mesaj real te simți schimbat. Nu doar intrigat sau curios, ci fundamental mișcat. Există o greutate, o semnificație care rămâne cu tine zile sau săptămâni. Indiciu 5. Confirmarea. Dacă mesajul conține o avertizare sau un sfat și apoi urmați sfatul și lucrurile se dovedesc exact așa cum sugeră mesajul, aceasta este confirmarea cea mai puternică. Dar chiar și cu aceste indicii, rămâneți întotdeauna deschiși la posibilitatea că vă înșelați. Credința nu înseamnă credulitate. Înțelepciunea spirituală înseamnă să fii deschis semnelor, dar și precaut în interpretarea lor. Știți, trebuie să vă mărturisesc ceva personal. Când am devenit preot acum 23 de ani, eram sceptic față de aceste povești. Am studiat teologie, am citit Sfinții Părinți, știam doctrina. Dar când oamenii veneau la mine cu povești despre vise și semne, în sinea mea eram neîncrezător. Credeam că sunt doar doliu, imaginație, dorință. Până când mi s-a întâmplat mie. Cu 10 ani în urmă, mama mea a murit. Cancer.
A suferit 6 luni și apoi și-a dat ultima suflare în brațele mele. În ultima zi eram doar noi doi în cameră. Îmi ținea mâna și îmi spunea: Ioane, fiul meu, ai grijă de tatăl tău. Promite-mi. I-am promis. După înmormântare am încercat să fiu puternic. Eram preot. Oamenii se uitau la mine pentru tărie, dar înăuntru eram distrus. Îmi lipsea mama. Dar încă mai mult, îmi făceam griji pentru tatăl meu. Era distrus. Stătea în casă toată ziua refuzând să mănânce, să iasă, să vorbească. Încercam să îl ajut, dar mă respingea. Lasă-mă, Ioan, vreau să fiu singur. La 3 săptămâni după moartea mamei am avut un vis. Mama stătea în bucătăria noastră veche și prepara sarmale, mâncarea preferată a tatălui. Mă privea și spunea: Ioan, tatăl tău are nevoie de mâncarea asta. Du-i-o. Când m-am trezit, am simțit un impuls puternic. Nu am făcut niciodată sarmale în viața mea. Mama era cea care le făcea mereu. Dar am fost la piață, am cumpărat ingredients, am sunat pe sora mea pentru rețetă și am petrecut toată după amiaza făcând sarmale. Seara am dus farfuria la tatăl meu. Când a deschis ușa și a văzut ce aveam, ochii i s-au umplut de lacrimi. Sarmale, a șoptit. Mama ta mi-a promis că îmi va face sarmale pentru ziua mea de naștere, dar a murit cu o săptămână înainte. Nu știam. Uitasem complet că peste 3 zile era ziua tatălui meu. Am mâncat împreună în tăcere. Și când am terminat, tatăl meu m-a privit și a spus: Ea te-a trimis, nu-i așa? Am încuviințat. Nu puteam vorbi. Spune-i mulțumesc de la mine, a spus tatăl meu, și spune-i că voi fi bine. Voi continua. Pentru ea. De atunci, tatăl meu s-a schimbat. A început să iasă din nou, să socializeze, să trăiască. Iar eu am înțeles, mesajele din dincolo sunt reale, nu pentru că sunt magice sau supranaturale în sensul bizar, ci pentru că dragostea este atât de puternică încât transcende moartea. Mama încă îl iubea pe tatăl meu, încă mă iubea pe mine și a găsit o cale să își exprime acea dragoste chiar și din dincolo. De atunci nu mai sunt sceptic, ascult cu respect fiecare poveste. Pentru că știu, dragostea nu moare niciodată. Nu puteam să cred, stând acolo cu tatăl meu în acea seară, că moartea nu este sfârșitul, este doar o tranziție. Trupul moare, dar sufletul, esența a cine suntem, continuă. Și legăturile de dragoste, cele mai puternice forțe din univers, continuă și ele. Dar ce faceți când primiți un astfel de mesaj? Cum răspundeți? Ce pași concreți luați? Multe persoane mă întreabă exact asta. Părintele Ioan, am visat pe mama. Cred că încerca să-mi spună ceva. Dar ce fac acum? Permiteți-mi să vă ofer un ghid practic, bazat pe tradițiunea ortodoxă și experiența mea. Pas 1. Recunoașteți mesajul. Nu îl ignorați. Nu îl dismisați ca doar un vis sau imaginația mea. Luați-l în serios. Scrieți-l. Notați fiecare detaliu pe care vi-l amintiți. Data, ora, ce ați simțit, ce ați văzut, ce s-a spus. Pas 2. Rugați-vă. Imediat după ce recunoașteți mesajul, rugați-vă. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru că a permis această conexiune. Cereți claritate și înțelegere. Rugați-vă pentru sufletul persoanei care a trimis mesajul. Doamne, odihnește sufletul lui, ei, dă-i pace și ajută-mă să înțeleg ce încearcă să-mi spună. Pas 3. Reflectați. Ce ar putea însemna mesajul? Este o avertizare? Un sfat? O mângâiere? Gândiți-vă la contextul vieții voastre actuale. Există decizii pe care trebuie să le luați? Probleme pe care le ignorați? Relații care necesită vindecare? Pas 4. Acționați înțelept. Dacă mesajul sugerează o acțiune, verificați o problemă medicală, evitați o decizie de afaceri, împăcați-vă cu cineva. Luați în considerare acțiunea, dar faceți-o înțelept. Nu luați decizii majore bazate doar pe un singur vis. Căutați confirmare. Vorbiți cu oameni de încredere. Consultați un preot sau un consilier. Pas 5. Pomeniți persoana. Mergeți la biserică. Aprindeți o lumânare. Cereți preotului să facă panahidă.
Faceți o donație în memoria lor. Aceste acte fizice au putere spirituală. Ele întăresc legătura și arată sufletului că nu este uitat. Pas 6. Continuați să trăiți. Cel mai important mesaj pe care majoritatea sufletelor vor să ni-l transmită este: continuă să trăiești, iubește, fii fericit, viața ta este prețioasă. Nu lăsați doliul sau preocuparea cu mesaje din dincolo să vă consume viața. Sufletele care ne iubesc vor ca noi să trăim plenar. Iar acum, dragi prieteni, dacă ceea ce vă împărtășesc astăzi v-a ajutat, dacă poveștile acestea v-au atins inima, dacă vreți să sprijiniți lucrarea acestui canal și a bisericii, puteți face o donație. Nu este obligatoriu, nu este cerut. Dar dacă simțiți în inimă că vreți să contribuiți, linkul pentru donații este în descrierea videoului. Fiecare donație merge pentru lumânări, pentru ajutorarea familiilor în nevoie și pentru continuarea acestor mărturisiri care pot schimba vieți. Și cu siguranță fiecare donator va fi binecuvântat în rugăciunile mele personale. Vă mulțumesc din inimă pentru generozitate și acum să continuăm, pentru că mai am povești care trebuie spuse. Povești despre oameni care au primit semne atât de puternice încât viețile lor s-au schimbat complet. Dumitru era un bărbat de 50 de ani, director la o fabrică, căsătorit de 25 de ani cu Ioana. Aveau 2 copii, ambii deja adulți cu propriile lor familii. La exterior, viața lui Dumitru părea perfectă, dar înăuntru suferea. De 2 ani avea o aventură cu o colegă de serviciu, Raluca. Ioana nu știa nimic, sau cel puțin Dumitru credea că nu știa. În acel an, mama lui Dumitru, Ecaterina, a murit la vârsta de 73 de ani. Ea fusese o femeie religioasă, strictă în credință, cu principii morale ferme. Dumitru o respectase întotdeauna, dar și o temuse puțin. Știa că dacă ar fi aflat despre aventura lui, ar fi fost devastată. După înmormântare, Dumitru s-a simțit vinovat. Nu pentru Ioana. Vinovăția față de soția lui era ceva cu care învățase să trăiască, ci pentru mama lui. Mulțumesc, Doamne, că nu a aflat, îi spusese lui Raluca. Ar fi ucis-o, dar apoi au început visele. În prima noapte după înmormântare, Dumitru a visat-o pe mama lui. Ecaterina stătea în livingul casei lor vechi și plângea. Când Dumitru a întrebat de ce, ea i-a spus: pentru că tu nu mai ești băiatul meu, te-ai pierdut. S-a trezit tulburat, dar a dismisat visul ca sentiment de vinovăție. A doua noapte, același vis. Mama lui plângea. De data asta, în vis, Dumitru vedea și pe Raluca și pe Ioana, amândouă în aceeași cameră, iar mama lui stătea între ele cu o expresie de durere profundă. A treia noapte, visul s-a intensificat. Mama lui Ecaterina îi spunea direct: Dumitru, te rog, oprește asta, înainte să fie prea târziu. Dumitru a început să fie agitat. Nu dormea bine. La serviciu era distrat. Raluca observă: ce se întâmplă cu tine? El nu putea să-i spună. Cum să explici că mama ta moartă îți apare în vise și te roagă să întrerupi aventura? Apoi, într-o joi seara, când Dumitru era la Raluca, telefonul lui a sunat. Era fiul lui Cătălin. Tată, unde ești? Mama a căzut pe scări. Suntem la spital. Dumitru a simțit cum sângele îi se oprește. Ce s-a întâmplat? Nu știm. A căzut de pe scări acasă? Doctorul spune că și-a rupt șoldul. Vino repede. Dumitru a alergat la spital. Când a ajuns, Ioana era în sala de operație. Cătălin și sora lui, Cristina, așteptau îngrijorați. Unde erai, tată? A întrebat Cristina. Te-am sunat de 3 ori înainte să răspunzi. Dumitru a mințit. Eram într-o întâlnire. Telefonul era pe silențios. Operația a durat 4 ore. Când medicul a ieșit, a spus: a mers bine, dar șoldul era spart în 3 locuri. Va avea nevoie de recuperare lungă. Minimum 6 luni. Dumitru a simțit cum greutatea cuvintelor cade peste el. 6 luni. Ioana avea nevoie de el. Și el fusese la Raluca.
În noaptea aceea, în timp ce Ioana se odihnea după operație, Dumitru a adormit pe scaunul de lângă patul ei și a avut cel mai intens vis al vieții lui. Mama lui Ecaterina stătea lângă patul Ioanei, îi ținea mâna Ioanei și plângea. Apoi s-a întors spre Dumitru și i-a spus: Fiul meu, aceasta este ultima ta șansă. Soția ta are nevoie de tine. Alege, alege acum. Dumitru s-a trezit în lacrimi. Privea la Ioana dormind, la fața ei obosită, la mâna ei cu perfuzia. Și și-a amintit. 25 de ani împreună. Fiecare greutate, fiecare bucurie, fiecare moment. Ioana care îl susținuse când pierduse primul job. Ioana care îngrijise de mama lui Ecaterina în ultimul an de viață. Ioana care niciodată nu îl trădase. Și ce făcea el? O trăda. Pentru ce? Pentru excitația unei aventuri? Pentru ego-ul său? A doua zi dimineața, Dumitru a sunat-o pe Raluca. Se termină. Nu mă mai suna. Raluca a fost șocată, apoi furioasă. Din cauza unei căderi pe scări? Ești ridicol. Nu, a spus Dumitru, din cauza că mi-am revenit în simțiri, din cauza că mama mea, chiar și din mormânt, m-a trezit. În următoarele 6 luni, Dumitru a fost alături de Ioana în fiecare zi. A ajutat-o la fizioterapie, a gătit pentru ea, a îngrijit de ea. Și încet relația lor, care murise fără ca el să observe, a început să reînvie. Au vorbit, cu adevărat vorbit pentru prima dată în ani de zile, despre ce mergea prost în căsnicia lor, despre ce simțea fiecare. Într-o seară, Ioana i-a spus: Dumitru, știu că ai avut pe altcineva. Inima lui aproape s-a oprit. Cum? Sunt soția ta de 25 de ani. Crezi că nu am observat? Parfumul străin, întârzierile, distanța ta. Dumitru a început să plângă. Îmi pare atât de rău, dar s-a terminat, jur. Ioana l-a privit lung. De ce s-a terminat? Din cauza că m-am accidentat? Nu, a spus Dumitru, din cauza că mama m-a trezit, din cauza că am văzut ce conta cu adevărat. Tu, familia, noi. Și a povestit-o despre vise. Ioana a plâns, apoi a spus: Mulțumesc, Ecaterina, pentru că ai salvat căsătoria noastră când eu nu mai puteam. Și s-au îmbrățișat, amândoi plângând, amândoi vindecându-se. Când Dumitru a venit la mine câteva luni mai târziu, a spus: Părintele Ioan, mama m-a salvat. Din dincolo, ea a văzut că o să pierd totul și m-a avertizat. Dacă nu aș fi ascultat acele vise, astăzi aș fi divorțat, copiii mei nu mi-ar mai vorbi și aș fi singur cu regrete. În schimb, am o căsnicie mai puternică decât am avut vreodată. Am făcut o slujbă de mulțumire pentru Ecaterina. Și i-am spus lui Dumitru: Mama ta te-a iubit în viață și te iubește și acum. Iubirea unei mame nu se termină cu moartea. Ea veghează. Și când a văzut că te îndrepți spre prăpastie, a strigat cât de tare a putut: Binecuvântat este cel care ascultă. Povestea lui Dumitru are final fericit pentru că l-a ascultat. Dar ce se întâmplă când oamenii ignoră semnele? Ce se întâmplă când mândria, frica sau necredința ne orbesc la avertizările din dincolo? Din păcate, am văzut și aceste cazuri. Prea multe. Oameni care au avut vise repetate, semne clare, senzații puternice și le-au ignorat. Și apoi au suferit exact consecințele despre care fuseseră avertizați. Un bărbat care a visat tatăl său morți, avertizându-l să nu se urce într-o anumită mașină. A ignorat visul. Sunt superstiții, a spus. A doua zi a avut un accident serios în acea mașină. A supraviețuit, dar cu răni grave. O femeie care a simțit în mod repetat prezența mamei ei în casă, întotdeauna în bucătărie, mereu lângă sobă. A ignorat senzația. 2 săptămâni mai târziu, soba a avut o scurgere de gaz. Dacă fiul ei nu ar fi simțit mirosul când a venit în vizită, întreaga familie ar fi putut muri în somn. Un tânăr care a visat bunicul său arătându-i un document specific și spunând fals.
A ignorat visul și a semnat un contract de împrumut cu condiții ascunse predatorii. A pierdut casa. De ce ignoră oamenii aceste semne? Am identificat câteva motive comune. Primul, rușinea. Ce vor spune oamenii dacă aflu că iau decizii bazate pe vise? Vor crede că sunt nebun. Frica de judecata socială ne face să ignorăm propria noastră intuiție și experiență spirituală. Al doilea, raționalismul rigid. Nu există dovezi științifice pentru comunicarea după moarte, deci nu poate fi real. Dar știința nu știe totul. Există mistere în univers pe care știința nu le poate încă explica. A nega experiența personală, pentru că nu se încadrează în paradigma științifică actuală, este aroganță intelectuală. Al treilea, frica. Dacă recunosc că mesajul este real, trebuie să acționez. Și acțiunea este înfricoșătoare. Uneori mesajele ne cer să facem lucruri dificile, să ne încheiem relații, să schimbăm joburi, să ne confruntăm cu adevăruri dureroase. Mai ușor este să pretindem că mesajul nu există. Al patrulea, vinovăția. Dacă persoana plecată încearcă să mă contacteze, poate vrea să mă acuze sau să mă judece pentru ceva ce am făcut. Această frică îi face pe oameni să evite complet semnele, dar iată adevărul. În majoritatea covârșitoare a cazurilor, mesajele din dincolo nu sunt despre judecată. Sunt despre dragoste, protecție, ghidare. Cei care ne-au iubit în viață nu devin brusc răi sau judecători după moarte. Dragostea rămâne dragoste. Dacă aveți semne și le-ați ignorat din frică sau rușine, nu este prea târziu. Începeți să le acordați atenție acum. Deschideți inima. Ascultați. Sofia avea 24 de ani, studentă la medicină, când bunica ei, Stella, a murit la 82 de ani. Stella fusese pilonul familiei, înțeleaptă, blândă, mereu cu un sfat bun. Sofia și Stella avuseseră o legătură specială. În fiecare duminică, Sofia mergea la bunica ei pentru ceai și conversații lungi despre viață, dragoste, credință. Când Stella a murit în somn, liniștită și în pace, Sofia a fost devastată, dar și recunoscătoare. Cel puțin nu a suferit, își spunea. La înmormântare, Sofia i-a promis bunicii în șoaptă: voi deveni un medic bun, te voi face mândră. Sofia era în ultimul an de facultate. Examenele finale se apropiau. Avea și o relație cu un băiat, Mihai, pe care îl întâlnise cu un an înainte. Mihai era fermecător, atent, romantic. Sofia credea că îl iubea. La 2 săptămâni după moartea bunicii, Sofia a început să aibă un vis recurent. În vis, stătea în livingul bunicii. Stella era acolo, așezată în fotoliul ei preferat, tricotând. Dar când Sofia încerca să vorbească cu ea, Stella ridica privirea și scutura din cap. Nu spunea nimic, doar scutura din cap, cu o expresie tristă. Prima dată Sofia nu a înțeles. Vis ciudat, dar nu i-a acordat prea multă atenție. Dar visul s-a repetat. 3 nopți la rând, întotdeauna același. Bunica tricotând, Sofia încercând să vorbească, bunica scuturând din cap. În a 4-a noapte, visul s-a schimbat. Bunica Stella nu mai tricota. Stătea și ținea o fotografie. Când Sofia s-a apropiat să vadă fotografia, era o poză a ei însăși. Dar în fotografie, Sofia plângea. Bunica i-a arătat fotografia și a spus un singur cuvânt: pleacă. Sofia s-a trezit confuză. Pleacă? De unde? De la facultate? De acasă? Apoi, în ziua aceea, Mihai a venit cu o propunere. Sofia, am primit o ofertă de muncă în Italia. Vreau să vii cu mine, să lăsăm totul și să începem o viață nouă acolo. Sofia era șocată. Dar facultatea mea? Mai am 6 luni. Poți să termini acolo, insista Mihai. Te rog, vreau să fim împreună. Și atunci Sofia a înțeles. Bunica îi spunea: pleacă de lângă el. Nu pleacă în Italia, pleacă de lângă Mihai. În următoarele zile, Sofia a început să observe lucruri pe care le ignorase înainte. Cum Mihai o critica subtil, cum încerca să o izoleze de prieteni,
cum deciziile erau mereu despre ce vroia el. Când a refuzat să meargă în Italia, Mihai a explodat de furie, arătându-și adevărata față. Sofia a încheiat relația. A fost dureros, dar a știut că era corect. Și visele cu bunica s-au oprit. În schimb, într-o ultimă noapte, a visat-o pe Stella zâmbind, cu brațele deschise, îmbrățișând-o. Fără cuvinte, doar dragoste pură. Astăzi, Sofia este medic, lucrează la un spital în București, salvează vieți în fiecare zi. Și povestește tuturor, bunica mea m-a salvat, chiar și din cer, ea încă mă proteja. Final, rugăciune și binecuvântare. Dragi prieteni, am împărtășit cu voi astăzi povești despre cum sufletele celor plecați încearcă să ne contacteze. Am văzut dragoste care transcende moartea. Am văzut avertizări care salvează vieți. Am văzut ghidare care schimbă destinele. Dacă cineva drag v-a părăsit și simțiți semnele lor, nu vă temeți. Deschideți inima, ascultați cu respect și dragoste, rugați-vă pentru ei și pentru voi și amintiți-vă, dragostea nu moare niciodată. Dacă ceea ce am împărtășit v-a ajutat și doriți să sprijiniți această lucrare, puteți dona prin linkul din descriere. Fiecare donație va fi binecuvântată în rugăciunile mele. Să ne rugăm împreună. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi păcătoși. Odihnește sufletele celor plecați. Dă-le pace veșnică. Consolează pe cei care îi plâng. Deschide inimile noastre să recunoaștem semnele dragostei tale. Protejează-ne de tot răul. Fie ca legăturile noastre de dragoste să rămână puternice, în viață și după moarte. Amin. Fie ca Domnul să vă binecuvânteze pe voi și familiile voastre. Vă aștept în canalul de Telegram pentru mai multe povești. Pace vouă, dragi prieteni! Până data viitoare! În a patra noapte visul s-a schimbat. Bunica Stella nu mai tricota. Stătea și ținea o fotografie, când Sofia s-a